Salutare prieteni, bine ați revenit pe canalul Dulcinele, iar dacă este prima dată când mă vizitezi, salut, eu sunt Oana și acesta este canalul meu cu rețete de prăjituri și deserturi făcute în casă. Dacă îți place acest video, dă-mi un like și abonează-te pentru că în fiecare săptămână postez o rețetă nouă. Azi m-am hotărât să facem ceva mai în ton cu data din calendar. Și cum se apropie Crăciunul, m-am hotărât la un dulce al copilăriei și anume turtă dulce. Nu mă refer aici la biscuiții gingerbread, eu nu mă omor după ghimbir, așa că nu la asta mă refeream, ci mai degrabă la turta dulce tradițională. Mă rog, nu e chiar tradițională, pentru că am descoperit că ceea ce noi numim turtă dulce în bucătăria rusească se numește prianiki. Ce contează cum se numește? Rețeta e senzațională. Această turtă dulce este extrem de pufoasă, nu se usucă și nu se întărește chiar dacă stă la temperatura camerei câteva zile. Este o minune, ce să mai... Abia aștept să vă arăt cum se face. Începem prin a încălzi într-o crăticioară 200 de ml de lapte. Nu trebuie să dea în clocot, trebuie doar să fie foarte fierbinte. Apoi, într-un vas, cernem 100 de grame de făină pentru început și amestecăm cu 200 de grame de zahăr. Dacă vi se pare prea dulce, puteți să reduceți cantitatea de zahăr, nu e nicio problemă. Am amestecat și peste acest amestec am adăugat laptele fierbinte, să zicem. Nu este clocotit, dar este doar fierbinte. Și am amestecat bine până când s-a opărit bine făina. Acest pas ajută foarte mult ca aceste fursecuri, să le zicem, da? Să fie fragede și să se mențină la temperatura camerei moi și pufoase. Bun. Peste acest amestec am adăugat ulei, 35 de ml, un gălbenuș, am mai amestecat puțin, apoi am adăugat cacao. Cacao este opțională, dar eu zic că se completează foarte bine cu aceste mirodenii. 30 de grame de cacao și 12 grame, aproximativ 2 lingurițe de praf de copt. Acum se pun mirodeniile, da? Eu am râșnit, pentru că nu am avut pudră, am râșnit cu ișoare, ienibahar și anason și din acest amestec am pus o linguriță, da? Apoi o linguriță de scorțișoară, jumătate de linguriță de cardamom și jumătate de linguriță de nucșoară. Acesta este amestecul meu pentru turtă dulce. După ce am încorporat mirodeniile, am adăugat și puțină sare, doar un praf de sare, nu foarte multă. Apoi am început să încorporez făina. Am mai adăugat 250 de grame de făină, asta în plus față de cele 100 care le-am adăugat inițial și am amestecat încet, adăugând treptat făină. Nu recomand să puneți mai mult de 250 de grame de făină în acest pas, mai degrabă să folosiți, nu știu să zic, un plus de 50 de grame de făină atunci când întindeți aluatul. Aluatul trebuie să aibă o consistență destul de lipicioasă, trebuie să fie foarte moale. De asta eu l-am pudrat cu făină și l-am transferat pe masă. Vedeți că și pe masă e destul de multă făină. Apoi l-am întins cu un sucitor și cu mare grijă pentru că se va lipi și de degete și de sucitor și de masă, dar așa trebuie să fie. Nu mai frământați pentru că nu mai este necesar. Doar să-l întindeți cu grijă într-o foaie destul de grosuță, aș zice. Nu întindeți foarte subțire pentru că vor ieși biscuiți, nu va mai ieși turtă dulce. Eu am decupat cu o formă rotundă, dar puteți să le decupați în orice formă vă place. Cred că am avut în jur de 30 de bucăți de turtă dulce din acest aluat. Vedeți, este destul de grosuț, să zic jumătate de centimetru, mai subțire de atât nu vă recomand să faceți pentru că ies biscuiți, nu prea mai iese turtă dulce. Și cum ziceam, sunt 30 de bucăți, dacă faceți cu o formă mai mică s-ar putea să iasă 40 de bucăți. În funcție de cât de groasă este foaia sau cât de mare este forma cu care decupați. Eu am avut și ajutoare. Elfa mea cea mare a fost aici la atelierul lui Moș Crăciun și a făcut turtă dulce. Elfa cea mică nu a participat. A participat doar la degustat, să zicem. Turta dulce se dă la cuptor. Am folosit, vedeți, tava aragazului, 180 de grade, fără ventilație, pentru 10 minute fiecare tavă. Vedeți, a ieșit destul de pufoasă, s-a înălțat, nu s-a crăpat absolut deloc, mare atenție la temperatură.
Pentru glazură am folosit un albuș, 120 de grame de zahăr pudră și 2 lingurițe de zeamă de lămâie. Dacă aveți o problemă în a folosi ou crud, pentru că am folosit albuș crud, puteți folosi fie albuș pasteurizat, se găsesc în comerț, de cumpărat, sau înlocuiți albușul cu apă sau o combinație de apă cu zeamă de lămâie. Vedeți, este foarte simplu de realizat, această glazură se face imediat și cu mânuțele din dotare am glazurat toată turta dulce. Efectiv am înmuiat fiecare fursec în glazură și pentru a întinde excesul, dar le-am întins cu mâna. E o activitate foarte amuzantă, dacă aveți copilași vă recomand să implicați pentru că este foarte plăcut și amuzant și pentru ei și pentru voi, deși ce rămâne în urmă, mă rog, se curăță. Vă ziceam la început că îmi place foarte mult această rețetă pentru că turta dulce rezistă la temperatura camerei, fără să se întărească, rămâne la fel de pufoasă, foarte aerată, aromele au fost foarte echilibrate, n-a fost nimic care să iasă în evidență, un gust pregnant de ceva anume, mi-a plăcut foarte mult. Aduce oarecum cu turta dulce din comerț, dar este mult, mult mai delicioasă. Sper că v-a plăcut dulcinelul propus astăzi. Vă mulțumesc foarte mult că m-ați urmărit până la final. Ne vedem și pe rețelele de socializare. Mă găsiți pe Facebook ca și Dulciuri ca la Oana acasă, pe Instagram ca și Oana Dulcinele și până la următorul dulcinel de aici de pe canalul de YouTube. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc spor în toate. Pupici!